În zorii unei zile de primăvară, un sunet metalic și cristalin răzbate din livezi și acoperișuri. Graurul comun, prezent peste tot, dar mereu spectaculos. Iar departe, în stepele asiatice, stoluri cu piept roz se ridică precum un val viu. Graurul trandafiriu pornește într-una dintre călătoriile sale. Două specii apropiate, una trăiește lângă noi, cealaltă apare doar uneori ca o surpriză colorată. Astăzi le urmărim în paralel, două povești diferite, unite cu același cer. Graurul comun este un membru al familiei Sturnide, pasăre care a reușit să se adapteze la aproape orice habitat. Graurul trandafiriu aparține aceleiași familie, dar altui gen, un gen cu doar două specii în toată lumea. Diferența de gen nu este un detaliu minor. Ea explică în mare parte de ce graurul comun a devenit o pasăre universală, iar graurul trandafiriu un călător capricios, dependent de populațiile de lăcuste. În arhivele ornitologice, primele irupții documentate ale graurului trandafiriu în România apar la începutul secolului al XIX-lea. Unele relatări menționează stoluri de păsări roz, observate în anii 1828 și 1831, perioade cu invazii masive de lăcuste în Europa de Est. În România, graurul comun se află peste tot, în livezi, sate, orașe, câmpuri agricole și chiar în interiorul marilor orașe. Este pasărea care profite de infrastructura umană, acoperișuri, găuri de aerisire, stâlpi, scorburi artificiale. Habitatul graurului trandafiriu este stepa asiatică, ierburi înalte, câmpuri largi, zone semiaride. Când apare în România, preferă zonele deschise din Dobrogea, Câmpia Română sau Podișul Moldovei. Poposește la marginea localităților și în lanurile de cereale, dar niciodată nu se instalează permanent. Existența lui aici este doar o vizită, spectaculoasă, dar scurtă. Penajul graurului comun este negru, doar negru la prima vedere. La lumină se dezvăluie irizațiile verzi, violet-albastre, un mozaic optic creat de structura microcelulară a penelor. Punctele albe apar doar iarna, sunt rezultatul uzurii penelor, care lasă la vedere vârfurile deschise. Primăvara, masculul are baza ciocului albastră. Femela o are rozalie, un detaliu atât de fin încât mulți fotografi îl află după ani de observații. Longevitatea lui în sălbăticie este de 2-4 ani, dar recordul european este de peste 15 ani. Graurul trandafiriu este unul dintre cele mai frumoase păsări care pot apărea în România. Pieptul și abdomenul sunt roz pal, aproape sticlos. Capul, aripile și coada sunt negru catifea. Creasta subțire pe ceafă este prezentă tot anul. Un detaliu adesea uitat, ea nu este doar de nuntă. Rozul penelor nu este pigment, ci un efect structural extrem de rar la păsările pasiforme, produs de organizarea microscopică a cheratinei. Diferențele între sexe sunt minime, masculii sunt doar ușor mai intens colorați. Longevitatea lor este de 4-5 ani, în medie, rar peste 8. Graurul comun, un geniu social, formează unele dintre cele mai complexe stoluri din lume, murmurațiile. Zeci de mii de păsări se mișcă în același timp, schimbând direcția în milisecunde. Un secret rar discutat, fiecare individ urmărește exact 7 vecini apropiați,
indiferent de poziție. Acest algoritm natural permite mișcarea perfectă sincronizată. În schimb, graurul trandafiriu, sociabil, dar într-un alt fel, formează colonii de mii de cuiburi apropiate. Este mai agresiv, mai impulsiv, mai zgomotos. În stoluri mari se comportă aproape ca un roi compact, fiecare individ urmărind mișcarea centralei de grup, nu vecinii, un model diferit de cel al graurului comun. Graurul comun este un imitator spectaculos. Poate copia sunete de alarme auto, de telefon, pisici, sonerii, alte păsări, dar cu o fidelitate surprinzătoare. Aproape nimeni nu știe că graurii pot învăța vocalizări noi și la maturitate, un lucru rar la păsările cântătoare. Graurul trandafiriu are vocalize metalice, scurte, vibrante, nu imită. Comunicarea este aproape militară, ritmică. Grupurile produc un zgomot constant, asemănător cu ploaia care cade pe un acoperiș metalic. Graurul comun clădește cuiburi în scorburi, acoperișuri, spații neașteptate. El depune 4-6 ouă. Puii pleacă din cuib la 21-23 de zile. În anii buni pot exista 2 cuibărituri. Graurul trandafiriu cuibărește în colonii imense, pe stânci sau în clădiri vechi. Depune 4-5 ouă. Puii cresc rapid. Hrana bogată în lăcuste le permite o dezvoltare accelerată. În România, cuibărirea are loc extrem de rar, doar în anii cu erupții masive de lăcuste, fenomen observat sporadic în Dobrogea. Graurul comun este omnivor. Caută insecte printr-o tehnică rară, numită pasul tremurător. Atinge rapid pământul pentru a determina viermii să iasă la suprafață. El consumă și fructe, semințe, resturi alimentare. Graurul trandafiriu este specializat în lăcuste. O colonie de 10.000 de indivizi poate consuma peste 1 tonă de insecte în câteva zile. El preferă zonele cu invazii de dăunători, motiv pentru care apare în România doar uneori. Migrația graurului comun este parțială. O parte rămâne în România, o parte se deplasează spre sud-vest. Stolurile de iarnă pot depăși 1.000.000 de indivizi la nivel european. Graurul trandafiriu migrează în masă. Ruta lor este Asia Centrală, Caucaz, Marea Neagră, Europa de Est. Apare doar când populația de lăcuste explodează. În unele veri au fost observate stoluri de peste 3 milioane în Kazakhstan. Zborul lor este surprinzător de rapid. Pot parcurge 3-400 de kilometri într-o zi. Graurul comun are un cioc foarte puternic, capabil să forțeze pământul, vedere panoramică aproape 340 de grade și o memorie excelentă. Recunoaște locuri unde a găsit hrană, chiar și după luni de zile. Graurul trandafiriu are sistem digestiv adaptat la insecte dure, aripi mai ascuțite, specializate pentru zbor lung și capacitate crescută de termoreglare în climate calde. Graurul comun este considerat dăunător în livezi, dar el consumă enorm de mulți dăunători, în special larve, care ar distruge culturile. Graurul trandafiriu în Asia este considerat un aliat al fermierilor. În anii cu invazii de lăcuste, populațiile de grauri trandafirii au salvat recolte întregi. Dușmanii naturali ai graurului comun sunt uliul păsărilor, șoimul rândunelelor, pisica, cioara, coțofana, iar al graurului trandafiriu sunt viesparul asiatic,
uliul cu picioare scurte, vulpea și șerpii din stepele sudice. Știați despre graurul comun că poate vedea în ultraviolet? Că ciocul lui are articulație interioară care îi permită să-l deschidă în pământ, nu doar în aer. Murmurațiile sunt folosite pentru a păcăli prădătorii. Forma lor nu este aleatorie, ci urmează modele matematice. Graurul trandafiriu emană un miros dulceag în perioada împerechere, specific doar genului pastor. În unele comunități asiatice, graurul trandafiriu era considerat pasărea câmpurilor salvate, pentru că apărea la timp să reducă invaziile de lăcuste. Împreună, cele două specii formează un cuplu ecologic ideal. Graurul comun controlează dăunătorii agricoli pe tot parcursul anului, iar graurul trandafiriu vine ca o armată mobilă în anii de criză, când lăcustele devin amenințare. Absența unuia sau altuia ar crea dezechilibre majore în lanțul trofic. Spre seară, când soarele coboară peste câmpurile din sudul României, două siluete se ridică de pe firele de telegraf, una întunecată, lucioasă, familiară, cealaltă roz și strălucitoare, rară și neașteptată. Își iau zborul în direcții diferite, dar desenează aceleași linii pe același cer.